binecuvântați de Domnul, care a făcut cerurile și pământul. Numele Lui să fie lăudat în toate. Mă bucur să vă văd fețele în seara aceasta. N-am fost niciodată în mijlocul dumneavoastră, dar am o bucurie în suflet, căci Domnul Iisus ne-a înfrățat prin jertfa minunată de pe dealul Golgotei. Și Domnul Iisus, odinioară când era pe pământ, le-a spus ucenicilor și celor ce erau în jurul Lui: ce zic vouă, zic tuturora, vegheați! Acest cuvânt ne sună și nouă în seara aceasta să veghem. Venirea Domnului este aproape, să rămânem în veghere și să putem să ajungem la locul destinat, slăvit să fie numele Lui în veci. Epoca de piatră din vremuri străvechi, pe Petri și-a scris măreția, căci piatra vorbește la multe urechi, iar ochiul îi vede tăria, ce forță măreață, ce foc locotin se înalță, și apoi se răcește, căci munții cu ceața pământul cuprind, dar stânca deasupra domnește. Se înalță pământul cu vârf de granit și lanțul de munți se întinde spre nord, spre sus, spre apus, răsărit, și pământul întreg îl cuprinde. De intri în adâncuri, același cazan, din apă își ridică pereții, și în apă, și afară, și în foc, și în vulcan, spre nord se ridică răzleții. De aceea poeții au fost inspirați să cânte în versuri colina, căci munții desparte pe frații de frați, dar în voi se întinde grădina, de acolo din Montana și până în Carpați. Doar gândul cu dorul coboară, și acolo sunt case, biserici și frați ce caută cerească comoară. Dincolo de creste, prietenul meu, sunt piscuri mai tari ca betonul. E stânca ce-o cântă psalmistul mereu, e stânca cea veche, Sionul. Acolo departe, pe vârful cu dor mireasa, își ține serbarea, căci mirele vine deasupra pe nor, cu slavă, cu toată splendoarea. Ferice de cine și-a pus căsuța din fapte curate, că stânca cea veche e Domnul Iisus, ce până la ceruri străbate. Și vulturul zboară deasupra de voi, iar cuibul și-l pune pe stâncă, departe de moarte, de oamenii răi, departe de valea adâncă. Pe muntele acesta și Tatăl Ceresc întinde eternele mese, ferice de frații ce acolo servesc acele bucate alese. La pomul vieții mulțim de surori și frații, Gustavor, Dulceața, primind și cununa de biruitori, căci Domnul e stânca viața. Să știe toți munții, căci muntele sfânt din piatra aceea neînsemnată, cu slavă va umple întregul pământ când el la ai lui se arată, mai sus decât vârful cel vechi Ararat, mai sus și decât Himalaya, căci El din adâncuri pe toți a chemat, și munții, și norii, și ploaia, ce forțe gigante, ce veșnici soldați în luptă cu apa, cu vântul, când vine furtuna, ei stau înarmați, chiar dacă se învârte pământul. De aceea și Domnul, ca ei s-a numit, ca stânca aceea neclătinată, chiar dacă furtuna din iad a lovit, furtuna a fost spulberată. Și toți credincioșii ce în el au trăit ca stânca a avut autărie. Credința e forță de nezguduit, credința cea sfântă și vie. Așa o numește cuvântul, să știi. Tu, frate, tu, soră smerită, biserica sfântă din pietrele vii, prin Duhul cel veșnic zidită. E bine în valuri ca stânca să stai, în luptă cu cei de afară, dar inima totuși de carne să o ai când Domnul de sus se coboară. Că vai de aceea ce stau împietriți, când frații se roagă și cântă, tu, frate de piatră, tu om pocăit, așa mergi spre patria sfântă. Când flacăra zboară din micii vulcani, din frații ce-ți plin cu putere, tu stai ca și stânca, de zile, de ani, mereu în tăcere, cu fruntea încrețită, mereu supărat, nu-i bine, e mare durere. Tu stai între ziduri de piatră îngropat, lipsit de cerească putere. O, lasă ciocanul, cuvântul divin, să sfarme granitul din tine. Alungă mândria și tot ce-ai străin și cheamă-l pe Domnul că vine. Alungă betonul din inima ta și piatra de moară ateie și roagă-l pe Domnul din inima rea o inimă bună să-ți deie. Nu cumva a zecea urgie să-ți bată la poarta împietrită, deschide acum cât bate Iisus, o, inimă nefericită. Fii vesel într-una și cântă mereu, arată la toți bunătate, iubirea din tine să crească mereu, ca în omul iertat de păcate, căci îs rar credincioșii ce sunt înarmați să lupte cu duhul de ură, chiar dacă în apă au fost botezați mulți, uită de Sfânta Scriptură. Privește la frații veniți ce spun că așteaptă răpirea și cei ce se roagă, sunt mulți împietriți, la mulți le lipsește iubirea. Dragi frați, nu e hulă, eu nu vă jignesc,
vrăjmașul ne fură vegherea. Eu stric deșteptare, că vreau să-i trezesc pe cei ce perdură puterea. Ce fel de credință, ce fel de soldat e cel care doarme în strajă? Acel care doarme e un om dezarmat, de-a lumii plăcere și vrajă. Ce fel de iubire, ce fel de creștin e cel ce refuză copiii? Oh, câte petroaie se adună și vin ca fata Morgan în pustie. Le place la oameni să fie alpini, ca țapii sălbatici pe munte, să fie mai mari ei peste creștini, să stea totdeauna în frunte și caprele negre de asemenea stau și corbii pe stâncile abrupte, căci munții atâtea sălbatice au, atâtea războaie și lupte, dar oile urcă mai sus pe Galad și pasc liniștite pe muntelor, nu le e frică de groapă de iad, căci Domnul păstorul e în frunte. Ce liniște mare, ce aer plăcut acolo în zona montană, dar vai și de acolo, atâți au căzut în cea mai adâncă capcană, atâția prezbiteri, atâția păstori, atâția cu daruri divine. Din cauza mândriei, căzuta din nor în cele mai triste ruine. Și atâtea vapoare s-au spart, s-au distrus de stânca ascunsă în mare, că cel care sparge cel nesupus și-l vezi numai după lucrare. Lovește în stâncă și sare scântei și focul se aprinde îndată. Acesta e Petru sau piatra din ei? Și colții frumoși îi arată, încearcă și spune să fie smerit. Și floare de piatră pălește. Și fratele nostru cel zis pocăit din ăștia atent te lovește. Și câte de acestea n-ar fi să le spui de stâncile agățătoare, dar vino cu mine de vrei să te sui spre porțile strălucitoare. Pe una smaralde, pe alta rubin, pe alta nuanțe albastre, acestea sunt taine, aceștia sunt creștine, acestea sunt porțile noastre. Pe mână inele, pe frunte cununi, din petrele scumpe și rare, căci faptele bune, atunci le aduni în ziua când Domnul apare. Acestea sunt daruri, sunt pietrele vii, bătute pe haina albastră, credința, nădejdea, iubirea, să știi, te urcă la rang de mireasă. Nu-ți piesă de pietre când marii preoți vor pune mormane pe frunte, tu cheamă-i să vină la Domnul pe toți, căci Domnul ne așteaptă pe munte. În lumea aceasta noi trecem prin risc, căci lupta vieții e mare. Ferice de cine ajunge pe pisc la cele mai limpezi zvoare. Ferice de frații ce așteaptă veghind să treacă și ceața, și norii, și ziua, și noaptea pășind să ajungă în față cu zorii și tot poporul să zică amin.